Salut, eu sunt Sorin de la Killer Banana și vă aduc clipuri aici pe canal cu desene anime-uri, jocuri, precum și alte chestii faine. De aceea puteți rupe în două butoane de like și pe cel de subscribe ca să distrugem împreună algoritmul YouTube-ului și să ajungem mai ușor la mai multe persoane. Înainte de a începe clipul de azi, vreau să vă reamintesc că puteți vota pentru mine pe Gaming Video Awards. Aveți linkurile la descriere, mai aveți timp până la finalul lunii să votați, deci go for it! Și vă mulțumesc foarte mult pentru lucrul acesta. Ok, azi vorbim despre câteva vedete Disney care au avut probleme cu legea. Debbie Ryan din Suite Life on Deck. Actrița a avut ceva probleme cu legea, fiind chiar arestată pentru că a condus sub influența băuturilor alcoolice. V-am mai zis eu că în America e foarte big issue când faci una ca asta, deci a ajuns să aibă probleme din acest punct de vedere. Practic, faptul că șofa în momentul când avea o alcoolemie destul de mică a dus chiar la un accident. Cu toate că alcoolemia ei era mică, a trebuit să plătească $1000 ca amendă și și-a cerut scuze pentru ceea ce a făcut. Jake Paul din Bizarre World. Jake Paul este cunoscut pentru o mulțime de chestii și cu toate că nu a avut probleme grave cu legea, el a primit multe amenzi pentru diverse incidente și conflicte, în special cu vecinii, și probabil de asta Disney a cam și scăpat de el. Mitchell Musso din Hannah Montana. Mitchell a fost atenționat să tragă pe dreapta de către polițiști, dar pentru că n-a dorit să facă acest lucru, polițiștii l-au oprit chiar ei și i-au făcut un test de alcoolemie și da, a fost prins cu driving under influence, adică conducea sub influența băuturilor alcoolice. A stat puțin în închisoare, dar a fost eliberat după ce a plătit cauțiunea de $5000. Și da, cu toate că a scăpat totuși de această problemă, el a cam fost tras așa pe dreapta de către cei de la Disney, adică n-au prea mai vrut să colaboreze cu el. El era destul de big în momentul în care a avut această problemă cu poliția și na, cei de la Disney au luat decizia de a-l retrage puțin și decizia asta a rămas aparent, cu toate că el și-a plătit cauțiunea respectivă, a scăpat de treaba asta, dar na, în relația cu Disney trebuie să fie destul de clean așa. So yeah, Disney a luat decizia de a nu mai lucra cu el, de a lucra mai puțin așa decât era înainte. A rămas decizia asta, cu toate că na, la el n-a fost chiar ceva atât de big, dar din nou, în America, dacă conduci sub influența băuturilor alcoolice, cam nașpa așa. Britney Spears din The All New Mickey Mouse Club. Da, Britney Spears a început la Disney, ea a fost remarcată de cei de acolo și astfel, în acel punct, cariera ei a ajuns să fie din ce în ce mai apreciată. Britney Spears a avut o mulțime de probleme, una dintre cele mai mari fiind că a comis un accident și a fugit de la locul accidentului și conducea și o mașină nematriculată în statul respectiv, ceea ce în Statele Unite e ilegal. A scăpat de această problemă totuși, plătindu-și cauțiunea. David Henry din Wizards of Waverly Place. Da, și el a avut probleme cu legea, dar încă mai lucrează în industria cinematografică. Problema lui a fost destul de minoră, însă el pornind o bătaie în mall cu cineva, dar martorii au zis că David ar fi încercat să-și protejeze fratele mai mic de cineva. Scurt, concluzia a fost că frații Henry nu au făcut nimic greșit, dar au petrecut totuși o noapte într-o celulă. Shia LaBeouf din Even Stevens. Shia LaBeouf a fost arestat de mai multe ori de-a lungul timpului. Unul dintre motivele arestării fiind faptul că a avut probleme cu alcoolul și asta îl făcea să facă unele lucruri precum scandalul în public. Jake T. Austin din Wizards of Waverly Place. Jake T. Austin a avut și el probleme cu băutura, a fost prins odată băut când n-avea nici măcar voie să bea, adică era underage. Și încă o dată a avut parte de un accident destul de nasol, adică s-a izbit distrugând mai multe mașini și a plecat de la locul accidentului. Martorii au zis că avea și o sticlă de vodka acolo pusă undeva în față, lângă el, așa, puțin. Deci, da, ideea este că a avut probleme destul de mari, așa, din cauza alcoolului. Asta a fost motivul pentru care a ajuns să aibă probleme și e big deal, așa, în America, când bei și conduci. Orlando Brown din That's So Raven. A fost arestat pentru că a intrat într-o dispută cu familia, dar având în vedere că a mai avut și în trecut probleme care implicau și violența, polițiștii l-au arestat și l-au pus să plătească o cauțiune de $25,000. Adam Hicks din Zig și Luther. Acesta a fost acuzat de armed robbery și anume că a comis jafuri armate, lucru foarte grav din punct de vedere legal. Probabil că a ajuns în punctul acesta low al vieții sale pentru că mama sa a murit cu 2 ani înainte, iar fratele său a fost acuzat de ucidere din culpă. Pe lângă jafurile armate, el a mai fost arestat de 2 ori și pentru alte infracțiuni. Cam acestea sunt vedetele Disney care au avut probleme cu legea. Sunt curios dacă mai știți și voi și alte vedete Disney care au avut probleme cu legea, le puteți scrie mai în jos și vom mai vorbi. Vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la acest clip. Dacă v-a plăcut, bineînțeles, nu uitați să rupeți două butoane de like și de subscribe și clopoțelul că mă ajută enorm. Dacă vreți să deveniți și membri, cu atât mai bine. Și asta este beton și vă mulțumesc foarte mult. Și ne mai auzim în sus, spați pe un alt clip pe acest minunat canal. Eu am fost Sorin, vă doresc o zi foarte bună în continuare. Pa, pa! În sfârșit, era și timpul, trebuia să fi terminat de mult. Wow, tocmai m-am uitat la nimic, ok. Oh, Arthur, ce amintiri. Imposibil, Killer Banana zângă postează? No, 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 no. Puedem ser amigos, nu se poate, e ilegal.